Hei, dragi prieteni, 4 oameni au mers până la lună, au înconjurat-o și s-au întors. Vorbim despre misiunea Artemis 2. Cu toate acestea, sunt mulți cei care pun la îndoială adevărul acestei misiuni, inclusiv Aki, cel cu care am încercat să stau de vorbă pe TikTok. După Aki, care crede că pământul este plat, totul este o înscenare. Nici nu ar avea cum să fie altfel, pentru că dacă pământul este plat, atunci luna este foarte aproape și mult mai mică. Aici este cuprinsul. Am adunat în acest videoclip exemple de postări ale celor care neagă adevărul misiunii Artemis 2. Urmărește-l până la capăt, ca să vezi și tu ce dovezi aduc acești oameni și de ce crede Aki că misiunea NASA este o înscenare. Iată o postare în care se vede sigla NASA pe capsula Orion. Scrie autorul: trebuie să știu cine este producătorul etichetei albastre NASA, care a rezistat la întoarcerea pe Pământ, trecând printr-o centură de radiații și suportând o căldură de peste 5000 de grade Fahrenheit. De fapt, poza e falsă. În fotografia reală a capsulei Orion, recuperate din ocean, acel cerc albastru nu există deloc. De fapt, puteți căuta și alte diferențe, ca în celebrul joc. Aici sunt imaginile reale de la recuperare. În plus, formularea din postare cu 5000 de grade Fahrenheit peste tot pe capsulă era înșelătoare. Reintrarea în atmosferă nu înseamnă că fiecare punct de pe capsulă primește aceeași solicitare termică, iar traversarea centrurilor de radiație nu ar fi afectat capsula atât de mult precum intrarea în atmosferă. Înainte ca acea capsulă să ajungă, oamenii deja rulau pe rețele sociale alte poze. Cum este aceasta? Evident falsă. De ce era falsă? Glumesc unii români. Iată de ce. Surpriza cu Artemis, uite, v-am arătat, uite, filmul, așa s-a făcut Artemis. Deci n-au zburat nicăieri, un studio mare, restul verde, pânză verde pe spate ca să poată face chroma key, adică să pui orice poză vrei pe spate și uite, na. Chiar așa e. Aici îi vedem pe astronauții din recenta misiune Artemis în fața unui ecran verde. Ar fi dovada că iau un scenariu recenta vizită la lună. Nu credeți? Iată și filmarea scăpată din ghearele supraveghetorilor de la NASA. Dar sunt astronauți în aceste imagini? De fapt, imaginile acestea cu ecranul verde sunt fake. Nu sunt cadre reale dintr-o probă NASA, sunt făcute cu inteligență artificială, iar cei 4 astronauți nu au filmat vreodată așa ceva. De unde știu? Pentru că videoul acesta are pe el identificatorul de SynthID. SynthID este sistemul invizibil de watermarking, de identificare al Google pentru conținut generat cu inteligență artificială. Am intrat pe Gemini, am urcat videoul, l-am rugat să verifice dacă are identificatorul SynthID de inteligență artificială și bum! Identificatorul se găsește în poze. Bravo Google, ai făcut o treabă bună, s-au dat singur de gol. Videoul e făcut de inteligență artificială. În plus, vedem și semne clasice ale imaginilor generate cu inteligența artificială. Unui om îi lipsește un braț, iar altul are membre deformate și degetele unite. Desigur, astronauții Artemis 2 au avut antrenamente oficiale în simulatorul de misiune sau la exerciții de recuperare după splashdown. NASA are chiar o pagină separată cu materiale oficiale. Cu alte cuvinte, există antrenamente reale, dar poza virală cu astronauți agăsați în fața unui ecran verde este o falsificare. No, să ne minte, spun conspiraționiștii. Priviți, acestea sunt imagini identice ale Pământului, norii arată la fel, deși sunt fotografiate la o distanță de o jumătate de secol, de misiunile Apollo și cea recentă Artemis. Cum se poate? De fapt, imaginile sunt false. Cele două jumătăți sunt versiuni ale aceleiași imagini, nu două fotografii autentice făcute la 54 de ani distanță. Fotografia originală Apollo 17, numită Blue Marble, există și a fost făcută la 7 decembrie 1972 în drum spre lună. Există și o poză care l-a inspirat pe cel care a falsificat imaginile, o recreare îmbunătățită cu date satelitare recente, Blue Marble 2002, realizată prin compunerea unor date de fotografii în mai multe benzi spectrale, din 4 luni diferite și prin adăugarea unui strat de nori. Dar asta e un fals ordinar. Am stat de vorbă cu Aki, un susținător al pământului plat, al înscenării aselenizării, al civilizațiilor Anunnaki și multe altele. Domnul Aki, fabulos, oricum o să fac un serial cu dumneavoastră, domnul Aki, că aveți multe de spus. Domnul și Diaconescu, poate întrecem serialul Elodia la episoade. Aki crede că astronauții nu au plecat pe lună cu capsula Orion.
În schimb, ei au fost extrași din rachetă imediat înainte de lansare cu o gondolă specială. Să-l ascultăm. Sunt 4 telecabine, da, 4, că e filmarea și din fața lor. Uite cum coboară. Coboară pe ăsta. Pentru că ei nu sunt aici, ei nu sunt aici. I-am zis în live, gondola nu transporta astronauții în timpul lansării. Era parte din sistemul de evacuare de urgență de pe rampă. 4 coșuri de evacuare montate pe turnul mobil, similare gondolelor de telescaun, folosite doar dacă apare o urgență la rampă înainte de lansare. NASA ne spune clar că, în caz de urgență, ele duc echipajul și personal de la nivelul brațului de acces până la marginea rampei, unde îi preiau vehicule de intervenție. Faptul că sunt 4 nu dovedește nimic. Existau 4 coșuri, fiecare purtând transporta până la 5 persoane, tocmai pentru evacuarea rapidă a astronauților și a personalului de la rampă, nu pentru coborârea lor secretă înainte de zbor. Atunci când capsula Orion a misiunii Artemis a ajuns la lună, a apărut această imagine pe internet, cu bazinul orientale de pe lună, așa cum s-ar fi văzut chipurile din capsulă, se vede rama geamului. Apoi astea mai dramatice, care arată ca niște explozii perfecte, nu de asteroizi în spațiu. Și preferata mea, asta, arată ca Death Star din filmul Star Wars. Pentru cine a privit vreodată luna prin ocularul telescopului, clar, sunt niște falsuri. Imaginea reală făcută de echipajul Artemis 2 este aici. NASA spune clar că arată doar porțiunea sud-vestică a bazinului orientale și evidențiază un inel anular, nu un crater uriaș perfect concentric ca în imaginile virale. Cu alte cuvinte, postările falsificate schimbă complet forma reliefului lunar. Dintr-un arc de cerc real fac o structură circulară spectaculoasă, mult mai dramatică, exact genul de exagerare tipică pentru imaginile generate cu inteligența artificială. Deci, chiar ne-am uitat cu toții la NASA cum s-au plimbat cu o navă spațială în jurul lunii? Sau ne-am uitat doar la un studio de Hollywood? Și de ce ne spun că astronauții ăștia sunt din Central Casting? Chiar dacă nu știți ce e Central Casting, vă îndemn pe toți să dați un search pe Google. To the space station, Mike and Sonia, the 2 of the 4 American astronauts that are on that flight, they're right out of Central Casting. Deci ați auzit cu toții, da? Ce au vrut să spună cu adevărat, dragii mei? În acest video, ni se spune că cei 4 astronauți ai misiunii Artemis 2 ar fi de fapt actori, deci misiunea ar fi o minciună. De fapt, este o eroare de traducere din engleză. Persoana nu spune în engleză doar Central Casting, ci Right Out of Central Casting, ceea ce înseamnă altceva, anume că cineva arată exact cum te aștepta să arate în acel rol. Expresia ne spune că persoanele arată așa cum te aștepta să arate niște astronauți, Right Out of Central Casting. De ce să numiți și conspiraționiști cei care neagă aselenizarea? Știu că unora poate nu le place termenul acesta, dar este o justificare. Nimeni nu are cu ei nimic personal, dar se încadrează în zona conspiraționismului, pentru că la asta ajunge orice ipoteză pseudoștiințifică. Iată de ce. Pseudoștiința nu poate explica totul în jur, așa cum face până la un punct știința, pentru că pseudoștiința are mereu un punct de plecare greșit. Fie pământul este plat, fie aselenizarea nu a avut loc și așa mai departe. Pentru că nu poate explica totul, la un moment dat vor face apel la teorii ale conspirației, care ascund așa zisul adevăr. Este obligatoriu să se întâmple asta. Un exemplu. De ce aselenizarea nu a fost contestată de sovietici, care erau dușmanii americanilor? Susținătorii aselenizării înscenate nu au cum să răspundă altfel decât printr-o teorie a conspirației. Atât americanii cât și sovieticii fac bani din aceste așa numite misiuni și atunci și-au dat mâna să ne mintă. Desigur, ar fi o conspirație a mii de ingineri din ambele țări. Faceți exercițiul acesta cu orice chestie pseudo sau antiștiințifică, precum pământul plat, antivaccinismul, creaționismul și așa mai departe. Veți vedea cum toate fac apel, la un moment dat, la o conspirație, cel mai adesea mondială, care să ascundă acea zonă pe care nu o mai pot explica. Un alt exemplu. De ce, dacă pământul e plat, nu putem ajunge la marginea lui, la zidul Antarctic? Pentru că nu ne lasă marina americană. Aha, conspirație! Din cauza asta, termenul de conspiraționism este aplicabil.
mai ales astăzi, tuturor pseudoștiințelor care încearcă să explice totul. Nu, dar știți ceva, este important să existe o polemică. Polemica e secretul progresului. Nu, polemica nu este secretul progresului, ci dezbaterea onestă, pe baza cunoștințelor științifice. Dar să ne întoarcem la discuția mea cu Aki. El crede că, la întoarcere, astronauții de pe Artemis nu au venit cu capsula Orion de pe lună, ci aceasta a fost aruncată din avion. Să-l ascultăm ce mi-a povestit. Aici, ăsta este un avion, îl vezi? Avion american. Aici este capsula, uite-o. Este aruncat afară, poftim, aici se deschide parașuta, uite-o pe ea. Aici sunt cosmonauții. Deci coborârea se va filma în direct, dar tu vei vedea momentul când Houston spune vedem parașuta și atunci aici sunt eliberați de în avion și aici deja Houston vă vedem și aici coboară în direct, vine în apă, îi scoate afară și ne prostesc, dar ei din avionul ăsta pică. Să fie așa, am căutat filmarea originală pe care o vedeți aici. Ea chiar există și este reală. Dar ce reprezintă? Nu e greu de ghicit. Sunt teste reale ale sistemului de parașute Orion, în care NASA arunca capsule de test din avioane de tip C-130 sau C-17 pentru a verifica secvența de coborâre. Chiar NASA spune explicit că este vorba despre un test. E normal să facă aceste teste, dar nu vrei să pui astronauți în capsula Orion fără să fi testat înainte dacă parașutele se deschid bine la întoarcere. Filmarea cu capsula scoasă din avion este deja reală, dar e din testele NASA pentru parașutele Orion, nu din misiunea Artemis. Cum poate Luna să pară atât de mică la bordul capsulei Orion, când capsula se apropie de Lună, dar atât de mare aici pe Pământ? Se întreabă prietena noastră. Nu e nicio anomalie. La jumătatea drumului dintre Pământ și Lună, Luna va apărea de 2 ori mai mare decât de pe Pământ. Doar că poza din Orion, cea din stânga, este un cadru larg, în care se vede și nava, deci Luna ocupă foarte puțin din imagine. Poza din dreapta, în care Luna pare enormă, este făcută cu un aparat care mărește, nu cu ochiul liber. Așa că argumentul conspiraționist nu stă în picioare. Nu Luna e prea mică, ci comparația este înșelătoare. Uite aici o altă fotografie a Lunii făcută de pe Pământ, fără zoom. Vedeți cât de mică pare. Atunci când racheta SLS a dus astronauții misiunii Artemis în spațiu, a apărut această fotografie. Spune autorul: aceasta este prima imagine a Pământului capturată de Artemis 2 în spațiu, care arată clar că Pământul nu este plat. Dar imaginea sare în ochi imediat. Norii sunt parcă prea ieșiți în relief. Asta au remarcat și cei care cred că Pământul este plat. Au zis: aha, NASA ne-a păcălit cu o poză falsă. Da, poza este falsă, dar au fost păcăliți de altcineva, nu de NASA. Iată din nou imaginea reală. Este mai neclară, fiindcă a fost făcută prin geamul capsulei cu reflexii, lumină puternică, diferență mare între interiorul întunecat și Pământul foarte luminos. Dacă vreți, iată și filmarea NASA de la bordul lui Orion, pe repede înainte, de data aceasta cu o cameră de mare rezoluție, plasată în afara capsulei. Acum se văd mai bine norii, deoarece capsula este foarte aproape de Pământ. Ați văzut în filmare și îndepărtarea boosterelor? Iată o altă dovadă a minciunii NASA. Autorul scrie: dacă au fost 4 astronauți în misiunea Artemis 2, cine filma? Deoarece camera se mișcă de la astronauți la fereastră și nu poate fi una statică. Cine a mișcat camera către hublou? Dar ceea ce vedeți nu este o imagine reală făcută de astronauții misiunea Artemis, ci un clip lipit cu inteligență artificială din 2 imagini diferite. Un cadru real cu echipajul, sus, care a fost prelucrat cu inteligență artificială, jos, și o imagine separată a Pământului văzut prin hublou. Trăim cu adevărat în vremea inteligenței artificiale, așa că fiți atenți și sceptici la ce apare pe internet. Poate fi fals. Avem aici o altă dovadă a falsificării NASA. Aceasta este o poză reală făcută de echipajul misiunii Artemis 2 în drumul lor spre Lună. Iată însă ce face prietenul nostru. Deschide poza în Corel Paint și ajustează factorul gamma. Surprinzător, apar niște linii în plus, care par să se afle în spatele Pământului. Cum se poate? Imaginea trebuie să fi fost falsă. Curios, am ajustat și eu factorul gamma din imagine și am obținut același rezultat. Oare să aibă omul dreptate? Apoi am luat poza originală
și am ajustat doar intensitatea și contrastul. Acum acele linii se văd foarte bine. Ce sunt? Priviți aici, unde geamul face contact cu rama. Se vede că rama este mai sus, ceea ce înseamnă că liniile respective sunt reflexii în geam ale ramei, tocmai pentru că rama este mai sus. Dar de ce pare că reflexia este în spatele Pământului? Asta este o iluzie optică, pentru că Pământul este foarte strălucitor. Reflexia este în fața Pământului, așa cum e de așteptat, doar că se vede foarte slab, deoarece Pământul acolo este foarte strălucitor. Un exemplu este fereastra din avion. Asta sigur este o imagine falsă, începe acest domn, după care recunoaște că face o glumă. Just kidding, spune. Doar că nu toți cred că este o glumă. Și ați observat cum de îndată ce o rachetă ajunge în spațiu este brusc CGI? Vedem cu toții doar o lansare, apoi o curbă pe cer. Nu mă credeți? Mergeți pe Google și scrieți rachete în spațiu și asta probabil pentru că suntem într-un sistem. Adevărul este că, în timpul lansării, NASA construiește astfel de imagini pe baza datelor reale de telemetrie, așa cum este și în cazul lansării Artemis. Adică știe la ce înălțime se află racheta, ce viteză are și care este starea ei, folosind datele transmise la sol de senzorii de bord și de sistemele de urmărire. Apoi generează o vizualizare în care plasează o reprezentare grafică a rachetei în poziția și cu mișcarea indicate de datele telemetrice. Este util pentru membrii echipei de lansare să poată vedea astfel, în orice moment, situația reală a rachetei. În acest video al astronauților din misiunea Artemis, preluat de pe site-ul unui conspiraționist care spune că NASA minte, când astronomii prezintă mâncarea, apare o pungă care are o bulină roșie. În timp ce se rotește punga, această bulină roșie pare că dispare la un moment dat când ne așteptam să se vadă. Cum se poate așa ceva? Să mă conving, am luat videoul original de la NASA și am urmărit bulina. Apare, nu apare, apare, nu apare. Totul este în regulă până la această poziție, când bulina ar trebui să se vadă, dar parcă nu se vede. Zona e însă destul de întunecat, în primul rând, și bănuiesc că e și o chestie de reflexie, care ține și de culorile luminii incidente. Dar în rest, bulina s-a văzut foarte bine, iar lucrurile au plutit în spațiu așa cum trebuia să se întâmple. Iată o anomalie virală. Un clip distribuit de conspiraționiști, care cred că NASA ne minte, arată un text suprapus peste un film făcut de astronauții misiunii Artemis în capsula Orion. Chiar e ciudat textul ăla. Este un glitch. Ne arată că filmarea este făcută cu un ecran verde într-un studio. Surpriză, surpriză, videoul este fals. În aceeași înregistrare NASA nu se vede nimic în acel moment pe parcursul întregului video. Priviți aici, spun conspiraționiștii, nu are cum să fie filmat din avion, pentru că există restricții de peste 50 de kilometri în jurul zonei de lansare. Cine să fi filmat atunci? NASA ne minte. Eu m-am uitat la timpul petrecut de rachetă în aer și am estimat înălțimea coloanei că este de cel puțin 1 kilometru. Cadrul fotografiei va avea înălțimi de câțiva kilometri. Fotografia este făcută atunci de la cel puțin câteva zeci de kilometri distanță, cu zoom. Adevărul este că din avion se poate fotografia ușor la distanțe de peste 50 de kilometri și deci este posibil ca lansările de rachetă să se vadă din avioane, chiar dacă ele evită zona de lansare la multe zeci de kilometri. Iată un conspiraționist. Pentru a ajunge de la Terra la Lună este nevoie de milioane de litri de combustibil. Unde a avut loc acea cantitate? În rezervoarele rachetei de lansare, frate. 1 litru este doar 1 decimetru cub, iar rezervoarele acelea sunt înalte cât hotelul Intercontinental. Încearcă și tu să umpli hotelul Intercontinental cu câte 1 litru de lapte. Vei avea nevoie de milioane. Și nu-ți imagina că trebuie să iei rezervoarele cu tine până la Lună. E de ajuns să împingi capsula Orion la viteza potrivită, să dai drumul rezervoarelor descărcate, să cadă la loc pe Pământ, iar apoi capsula își urmează drumul spre Lună, în virtutea inerției. Iată ce imagini frumoase ne-a trimis misiunea Artemis de la Lună, sunt cele mai clare. Spun cei care au făcut aceste imagini. Atenție însă, ați văzut voi vreodată Luna pe cer așa de colorată? Cum ar fi putut atunci echipajul Artemis să fotografieze Luna în atâtea culori? Nu, imaginile acestea colorate nu sunt fotografii brute făcute de Artemis 2.
Unele provin chiar de la fotografi de pe pământ, de la un astronom amator, care a adăugat culori artificiale pentru a obține imagini mai frumoase. Nimic rău în asta, dar cel care le-a preluat ne spunea că sunt luate de pe Artemis. Fotografiile oficiale ale misiunii Artemis au un aspect mult mai natural, cu tonuri gri maronii și contraste normale, nu culorile stridente din postările virale. Asta nu înseamnă că NASA nu folosește procedeul de a adăuga culori la imagini când este nevoie, așa cum este aici. Culorile sunt folosite aici să scoată în evidență diferențe reale de compoziție minerală a suprafeței lunii, care în mod normal sunt foarte subtile. Și la sfârșit să privim și o comparație reală între o poză luată de echipajul Apollo 17 și, la o jumătate de secol distanță, de Artemis 2. Montajul este real. Aici este poza originală Apollo 17 și aici poza originală Artemis 2. Și acum zic, să ne bucurăm și de imaginile reale din misiunea Artemis. În misiunea Artemis 2, racheta Space Launch System a NASA a fost lansată miercuri 1 aprilie 2026. O imagine nocturnă a Pământului a fost realizată pe 2 aprilie. O fâșie a Pământului este iluminată pe fundalul întunecat al spațiului. Cristina Koch se uită prin hublou la Pământ. Părul plutește în aerul capsulei pentru că nu există gravitație. Iată partea îndepărtată a Lunii. Aici, Pământul este văzut din dreptul Lunii, suprafața Lunii văzută de aproape. Luna eclipsează Soarele, căruia îi se vede discul luminos. O imagine a eclipsării Soarelui la un moment ulterior. Undeva departe este casa unde trebuie să se întoarcă astronauții. Un detaliu lunar. Ajungi cu bine acasă. Și la sfârșit să glumim puțin. De ce ar fi doar Pământul plat când celelalte sunt sferice? Așa ar arăta Pământul plat, undeva în spațiu. Achi spune că stă pe piloni care, la rândul lor, stau într-o apă sărată. De ce nu curge apa pe la margini? Așa ar arăta o eclipsă de lună, atunci când Pământul își lasă umbra pe lună. De asta e roșu. Dar de fapt, poate că Pământul plat arată așa. Sau, ca să împăcăm și capra și varza, hai să-l facem pe jumătate sferic. Și cu asta am ajuns la sfârșitul acestui video, pe care l-am făcut cu script. Vedeți, acum vorbesc liber. A fost cu script pentru că am început de la imagini și dacă aș fi vorbit liber, aș fi vorbit foarte mult. Așa cum o fac acum și atunci. Videoul s-ar fi lungit foarte mult. Ce vreau să vă spun este că probabil că vă mai face doar un video în legătură cu chestiile astea ale conspiraționiștilor în care, nu știu, cumva să încerc să le deschid ochilor oamenilor care spun, dar eu nu sunt așa de sigur. Nu știu cât de mult am succes. Dar bineînțeles că mă voi focusa pe știință. Deci ăsta a fost un video special, am deviat puțin de la știință pentru că am fost luat și eu de valul ăsta. Și ce aș vrea să mai adaug, chestia aia pe care am spus-o acolo cu conspiraționiștii, da, sunt de acord cu ea, e o concluzie care mie mi se pare evidentă, că într-adevăr atunci când ești cu pseudoștiința, la un moment dat nu poți să explici ceva și atunci dai într-o teorie a conspirației, spun că, domnule, ne ascund ăștia adevărul. Și de asta cred că este ok asocierea asta, să spunem, conspiraționiști celor care susțin teoria ale pseudoștiinței, pentru că în orice discuție ai cu ei, vei vedea că la un moment dat vei ajunge la o teorie a conspirației. Deci, dragi conspiraționiști, știu că poate nu vă place termenul ăsta, da, nu știu, e o etichetă, nici mie nu-mi plac etichetele. Da, în sensul ăsta înțeleg, dar pe de altă parte, orice teorie de pseudoștiință sfârșește cu o conspirație. Și cu asta am ajuns la sfârșitul videoului de astăzi. Dacă nu v-ați abonat până acum, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Eu ce pot să vă spun? Le mulțumesc tuturor celor care mă susțin pe Patreon sau membrii ai acestui canal. Vă aștept data viitoare. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine. La revedere!